Hello tuturor și bun găsit înapoi la show! Acum că cei de la Dacia Renault au eliberat primele informații oficiale despre noua gamă de Logan și de Sandero, cele de generația a treia desigur, m-am gândit să sistematizăm puțin și să vă prezint într-un mod succint, concis dacă vreți să spuneți așa, cele mai importante repere ale acestor noi modele, astfel încât să vedem exact la ce ne putem aștepta în materie de caracteristici tehnice, echipamente, elemente de design, chestii de genul ăsta, de la viitoarea generație a acestor mașini. Și, desigur, vom începe cu motorizările. Acestea vor rămâne ca gamă de putere, în mare parte exact cum au fost și pe vechea generație. Pentru noua generație vor avea puteri cuprinse între 65 și 100 de cai putere, având 3 variante distincte de motorizare. Un SCE aspirat natural de 65 de cai putere împerecheat cu o cutie cu 5 trepte pentru entry-level-ul în gamă. Alternativa medie ca putere va fi un turbo, deci un motor TCE de 90 de cai putere, ce va fi cuplat fie la o transmisie manuală cu 6 trepte sau la o transmisie automată de tipul CVT. Da, deci pentru prima dată în gama Dacia, Easier-ul cel vechi va fi înlocuit de o transmisie ultramodernă cu arhitectură de tip variație continuă. Iar cea mai puternică de variantă de motorizare propusă va fi tot un TCE, tot un turbo pe benzină, dar cu tehnologie Eco-G. Este o tehnologie bazată pe GPL patentată de cei de la Dacia Renault. Acesta va dezvolta 100 de cai putere și nu va putea fi cuplat decât la o cutie de viteze manuală cu 6 trepte. Desigur, o notă interesantă este faptul că a fost cu această ocazie eliminat complet 1.5 DCI-ul din gama Logan și Sandero. Cei de la Dacia justifică această decizie prin simplul fapt că au ajuns, conform spuselor lor, la un nivel cu tehnologia GPL încât nu mai era justificat să țină și DCI-ul în gamă, pentru că GPL-ul oferă performanțe superioare DCI-ului, niște costuri de întreținere mai mici și de asemenea oferă un nivel mai mic al noxelor. Ca și design general al caroseriei, acestea vor fi construite pe noua platformă CMF inaugurată anul trecut de către cei de la Renault pe noul Clio și aceasta desigur este o platformă tehnică de ultimă generație. Este una dintre cele mai avansate platforme disponibile în cadrul grupului Renault. Designul exterior a fost refăcut cu un stil mult mai dinamic și mai modern. Pentru Logan, lungimea totală a fost crescută cu 3,6 cm, de asemenea și lungimea ampatamentului a fost crescută, linia lunetei și a parbrizului a fost înclinată și acoperișul a fost coborât cu 1 cm, aceste modificări fiind necesare pentru a obține performanțe aerodinamice superioare, acestea bineînțeles traducându-se prin performanțe dinamice mai bune, consum și noxe mai mici. În cazul Sandero-ului, esența limbajului său de design este să transmite impresie de robustețe, evidențiată de aripile evazate și umerii mai lați, și designul vizual al caroseriei transmite ideea de dimensiuni exterioare compacte, dar totuși păstrează un interior de dimensiuni generoase, caracteristic mărci. Sandero Stepway vine desigur cum ne așteptăm cu toții cu anumite caracteristici specifice crossover-elor. Are o capotă unică față de restul gamei cu bosaje mai agresive, o gardă la sol mai ridicată, bare de pavilion modulare, acestea pot fi reconfigurate în forma unui portbagaj de acoperiș, protecții laterale specifice crossover-elor, bară față și grila radiatorului cu un design specific mai robust și mai agresiv și grila include numele de Stepway sub emblema mărcii și acesta este scris cu caractere cromate. Întreaga gamă cu această ocazie a primit faruri și lumini de zi LED cu control automat, acestea atenție venind în standard. De asemenea, semnătura vizuală a stopurilor și a luminilor de zi beneficiază de noul limbaj de design în forma literei Y. Interiorul a fost complet refăcut, bordul are un design modern și este ergonomic centrat înspre șofer.
Materialele folosite sunt de calitate bună și moderne. Scaunele și bancheta spate au fost redesenate, sunt mult mai ergonomice și au posibilități multiple de reglare. Caracteristicile iconice ale spațiului interior generos, bineînțeles, au fost păstrate. La capitolul siguranță, noul Sandero și noul Logan vor avea o structură de rezistență ramforsată, 6 airbag-uri în standard, sistemul Emergency Brake Assist și sistemul eCall de apel automat de urgență în cazul unui accident. Ca echipamente vom avea desigur noul sistem MediaNav cu touchscreen cu diagonala de 8 inch plasat în partea superioară a bordului și centrat spre șofer. Acesta, atenție, include conectivitate iOS și Android wireless. Asta este o dotare pe care nu o vezi foarte des nici la mașini din segmente superioare. Senzor de parcare față-spate și cameră de parcare spate. Avertizare pentru unghiul mort, asistență la pornire în rampă, frână de parcare electronică, cruise control cu limitator de viteză, servodirecție asistată electric, sistem de climatizare automată monozonă, cotieră centrală cu spațiu de depozitare, măsuțe amplasate pe spătarele scaunelor față, două porturi USB pentru conectarea și încărcarea dispozitivelor mobile, de reținut faptul că variantele de echipare inferioare vor beneficia de noul Media Control System, ce va dispune de radio, de sistem audio, dar care va folosi însăși telefonul proprietarului pentru toate celelalte funcții. Asta elimină niște costuri suplimentare prin renunțarea la un radio convențional și puteți folosi telefonul personal, situându-l într-un compartiment special în bord și instalând o aplicație de la Dacia Pell, îl puteți folosi ca MediaNav în esență. Acestea sunt toate informațiile pe care le deținem în acest moment despre noile modele de la Dacia. Bineînțeles, odată ce vom primi mai multe informații, ce vor apărea fișele detaliate de opțiuni, ce vom putea face configurații ale diferitelor modele și, bineînțeles, odată ce vor apărea prețurile, le vom prezenta și pe acelea de sigur și le vom discuta în detaliu. Până una alta, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, sper că acest video a fost informativ și util și nu uitați, dacă v-a fost, să lăsați un like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja pentru a fi la curent cu cele mai recente videouri ale acestui canal. Până data viitoare, vă doresc să aveți parte de mulți kilometri fără probleme și să aveți o zi grozavă. Numai bine și bye bye!